așa. Nu. Primează-o, mă, așa. Acum că e ce mai... Da, unde ți-ți dinții, mă? Te-ai descălțat în gură, în pula mea. Dar să mai pute Vasile din când în când, așa, sincer acum. Mă cacă. La papacioc îți dă? Îți dă dreptul. Deci șmecher. Hai, îmi rupi ușa, tu nu stai așa că îmi rupi ușa. Rupi ușa în pula mea. Da, un leu. Acum 1 leu sau 15 bani îți dau? Cât îți dau? 1 leu și... Dăm să iau 2 un lei. det și o țigară și atunci te ciuc. Lasă-o. Te Că nu vreau să mă surâtă. Ești urâtă, cum să mă suci? Ești frumoasă? Ești urâtă, ca moartea. Ești urâtă, bă. Eu am glumit că ești frumoasă. Cum poate să te fută, Vasile, bă? Ce prost e, așa? Dacă mergi acasă, te fute să încurcă, asta nu-i normal. Asta nu-i normal, Vasile. Nu te glumi cu Vasile. E nebun? Ce? Hai de capul, că-i placul meu, frate. Are loc câte ore. Puteți, Dar nu mai vorbi prostii, că ești în fața bisericii. Și te bate Dumnezeu. Te bate și te omoară după aia. Ce ține țigara în mână? Dar de ce vorbești? Dar te rog puțin mai în față. Ce faci, mă? Aici a ajuns. Aici ce faci? Da, aici. Deci tu puțin mai în față. Dar nu mai sta că rupi ușa tu în pula mea. Auzi, îmi dai o țigară. Ia banii ăștia, asta să ți pun aici în pula mea. De urâtă ce ești. Urâtă ca moartea ești. Ia țigară și tai-o în pula mea de aici. Stai că-mi rupi oglinda, dracu. Na, hai, gata. Ce faci? Dai un foc! Tu ai luat carnetul, nu? Pula să-mi Hai, dai du-te foc! în pula mea de aici, nu? Gata. Îmi dai un foc! Foc? Îmi dau, dar n-am benzină. Ți-aș da foc cu totul. N-ai de un foc. De un foc. Foc. Vino, de unde să te aprinde la haină? Nu știu să fac. Dă-mi pulă, dar mama. Ia, ține, Bă, bate-te, tare urâtă, dracu. Ține aici, Bate vântul. în pula mea de urâtă ce ești. Dar când îți pui dinții tu? Oh, gata, ți-am aprins. Asta se aprinde singură, mă, trebuie să apeși pe buton. Mai dăm... Ce mai îmi dai? Îți dau la papacioc. Peste ochi. Și se filmează, mă. O filmezi? Da. Mă, îți dau la papacioc. Vezi, pulea gheții, bro. Bei gheți, o gură de gheții, bei? O gură de gheții, bei? Yeah. Da, bei o gură de gheții, da sau nu? Mântână. Ha? Bei? Omule de ceva aici, aia pula, casa. Dar tu ești femeie sau bărbat? Oh, credeam că ești bărbat, mă. Da. Ești ruptă din soare. Am mai fumat țigări din alea, știi să le fumezi? Sau zic că din... Din alea scumpe. Mai am primit din asta. Auzi, mergi acasă și te împaci cu Vasile. Deci, Vasile, fute-mă de-mi curul, mă, tata. Mă rup toată. Da. Da. Păi și ce faceți atunci? Stați așa, ca păpândăii. Du-te, îi dai o bucată de pizdă din aia de-a ta murdară și gata. V-ați supăcat. Nu? Bă, lasă să băce dracu. Gata, hai, gata, lasă-mă, că acum trebuie să mă concentrez. Hai că mai vorbim, da? Da? Mai-mi dai de... Hai, băi, mă, du-te în pula mea, că de unde să-ți mai dau? Nu mai-mi dai un leu. De unde să-ți mai dau? Că-s sărat. Te iubesc, te mai love you. Dă-i înapoi și aia. Ia, dacă mai îmi zici, ți iau, gata, în pula mea. Eu nu glumesc. Ți iau și gata. Pă, Vasile? Zici, Vasile, hai să-ți dau o pizdă, fug după mine. Și cum iese din casă, pac! A intrat în casă și a închis ușa. Ha? Așa faci.
Zici, Vasile, hai că-ți dau pizdă. Fute-mă, fugi după mine să mă fugi. Mă duc la clasa mea. Dar nu mai plânge tu, ce pula mea, ești bărbat, mă. Ce trebuie să plângi acum? Vezi că te mâncă câinele tu. Da, trebuie. Dar de ce ești așa urâtă? Eu asta nu înțeleg. M-am depășit de cap. Ești dăpăcită de cap. Ce faci? Păi aici, la nuntă. Ești frumoasă ca satana de frumoasă ești. E mă la nuntă? Nu mai stai acolo, în zonă. Bă, așa că fac. Da? Da, mai ești bunici, mătușă. Aia da. Eu dai de aici. E mai faină la perecere. Eu am meci. Bă, Am meci. bă, pizda. Gata, hai. Am terminat. Nu-ți mai dau nimic. Opresc? Da.